și am revenit și cu partea a doua a acestui clip. Între timp am montat și capacul de la distribuție, am curățat carburatorul. Acum o să-l montez la loc să vedem dacă o să pornească scuterul. După cum ați văzut în prima parte, am făcut reglajul la supape și scuterul nu a pornit. Am văzut că filtrul de aer era foarte murdar. Am constatat că și carburatorul este destul de murdar și am hotărât că este necesar să îl curăț. În cazul în care voi monta carburatorul și tot nu va da semne de pornire, voi verifica și cotul de la admisie să văd dacă nu are fisuri sau să nu prindă aer fals pe la garnitura dintre cot și chiuloasă. Dar este puțin probabil să fie acolo o problemă, pentru că, după cum ați văzut în prima parte, când am demontat bujia de pe scuter, era destul de udă, ceea ce înseamnă că ajungea prea multă benzină în motor. De obicei, când trage aer fals pe undeva, bujia este uscată. Sau ar mai putea fi o problemă la chiuloasă, dacă, de exemplu, supapele nu mai închid bine. Din nou, putem avea o problemă cu pornirea sau, în cel mai rău caz, dacă are uzură set motorul, adică segmenții și cilindrul. Bun, hai să vedem ce se întâmplă după ce montez carburatorul. Nu uitați, dacă vreți să vedeți cum se curăță un carburator, găsiți pe canalul meu un tutorial complet în care puteți vedea exact pas cu pas cum se curăță un carburator. Voi scoate furtunul de la vacuum și voi trage puțin cu gura pentru a se umple carburatorul cu benzină. Bun. Și acum voi da la automat să vedem dacă pornește. Bun, am lăsat scuterul să se încălzească și am mai ajustat puțin relantiul. Se pare că pornește destul de bine și la cald. Acum mai rămâne de văzut cum va porni la rece a doua zi dimineața. Nu știu dacă v-am spus în prima parte a clipului, dar voi lua legătura cu proprietarul scuterului și o să-i propun să înlocuiască acest filtru, să punem unul cu burete și eventual o bujie nouă. Bineînțeles, rămâne să îi pun partea cu carenajul din față și scaunul și să-l scot la o probă, să văd cum trage. În cazul în care nu o să meargă bine pe drum și nu o să tragă, atunci o să trebuiască să-i fac un test de compresie și eventual va trebui demontat motorul.
Bun, cam asta e tot. Dacă nu ați văzut și prima parte a acestui clip, o să vă las link în descriere și vă recomand să o urmăriți pentru că veți vedea pas cu pas cum am diagnosticat acest scooter și vă puteți face o idee cam ce puteți face în momentul în care aveți o problemă de acest fel. Iar dacă urmăriți aceste două clipuri, puteți vedea exact cum procedez eu să verific un scooter. Bineînțeles, înainte să verific jocul la supape, aș fi putut să curăț carburatorul, dar știam că la acest tip de scutere întâlnim destul de frecvent probleme la jocul de la supape. Și oricum trebuia verificat, așa că am decis să desfac și capacul de la chiuloasă și să verific jocul de la supape. Bun, cam asta e tot. Sper să vă fie util acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și aștept părerile voastre mai jos în rubrica de comentarii. Până data viitoare, toate cele bune!